Acum vreau să fac un tutorial cum se face un slime, dar ca plastilina. Și este cam plastilină, dar oricum, hai să începem. Avem nevoie de făină, ferii, orice detergent. Eu nu am ferii, eu am pur. Aici este ulei, eu am băgat aici și am luat niște sclipiși ca să-i dau culoare, un ingredient, recipient și ceva cu care să amestecăm. Așa, o să punem făina în... Nu acum, iar m-am încurcat firajul. În recipient mai întâi punem ferii. Ei, eu o să-i spun ferii, nu o să-i mai spun pur. Că mă cam încurc. Ferii, pur și tot așa. Punem mai întâi ferii. Pur, adică asta. Deci așa. Acum o să punem făină. De cam, uitați, cam atât. Și o să amestecăm. Eu amestec mai repede, fiindcă nu mai am prea mult timp și plec. Că la 11 și 15 trebuie să plec de acasă. Și este 10:47. Eu nu plec chiar la și 15, un pic mai pe la și 16-18, că uneori întârzi. Și uitați cum e și mie până acum. Va trebui să mai punem făină. Eu mai am un pic pe aici, pe respici. Așa, acum o să mai punem un pic. O să mai amestecăm. Până se face, o să vă arăt rezultatul. Până când o să amestecăm. Că am mai făcut unul, dar să nu uitați, trebuie să-l țineți în ceva. Că dacă nu-l țineți în ceva, se va usca și nu o să mai meargă, că să vă mai jucați cu el. Mie asta mi s-a întâmplat și n-am mai mers să mă mai joc cu el. Eu dau cu mâna, știți cum... Eu mă mai grăbesc ăștia. Că mai vin niște copii cu mine și strigă mai devreme la mine. Și de asta. Scuze dacă nu se vede, dar n-am avut unde să... Nu se vede prea bine. N-am avut unde să pun telefonul. Uitați, așa trebuie să iese. Acum nu se lipește de mâini că e făina. Da. Eu am zis că se lipește, dar acum nu se lipește că e făina. Acum hai să punem uleiul. Deci uitați, puneți în mână ulei și dați așa. Și dați așa. O să faceți uite așa. Să faceți așa în mână. Scuze, mă uitam încă la... Uitați, așa... Să mai dăm cu puțină făină. O să iese ca un aluat, dacă nu știați. Cred că unii știți rețeta. Eu fac pentru cei care nu știu, dar vreau să... Dar sper să-mi dați like-uri și să vă abonați. Am 16 abonați, făcusem 17, dar nu știu cine s-a dezabonat de la mine. Vă rog, abonați-vă, putem. Așa, dacă ați citit descrierea de la mine, de la vlog, de la
de la canalul meu, acolo scrie să ne abonăm reciproc. Scrieți în comentariul de la filmulețul ăsta, ne abonăm reciproc. Și doar eu o să mă abonez la tine și o să scriu gata. Și după aceea te abonezi și tu la mine și scrii și tu gata. Și atunci înseamnă că ne-am abonat reciproc. Și eu o să văd dacă v-ați abonat. Și pentru că o să mă uit la abonații mei. Că am mai vorbit cu o fată și am zis să ne abonăm reciproc. Eu m-am abonat la ea, dar ea nu s-a mai abonat la mine. S-a abonat vreo o zi și după s-a dezabonat de la mine și am rămas abonată la ea. Și am scris în comentariu de ce s-a dezabonat de la mine. A zis că nu, ea s-a dezabonat. Doamne, a zis că că e supărată și tot așa a fost supărată și s-a dezabonat de la mine. Că am vorbit cu ea în privat, știți. Ne-am vorbit la comentarii. Să mai câte ceasul? Ești 52, mamă. Să mai repede. Eu am și niște sclipice. Nu știu dacă vreți să dați cu sclipici, eu o să-mi dau cu sclipici la el. Pentru că să aibă culoare ceva. N-am vrut să-i dau culoare, fiindcă eu n-am tempera sau colorant alimentar. Eu nu sunt ca fetele celelalte, ca în colorant alimentar, ce colorez acest slime sau plastilină. Eu nu. Eu am bani, nu spun că n-am, dar nu vreau eu să-mi iau. Am telefon Wico, am dat 50 de Doamne, 50, 90 de milioane pe el. 95 de milioane ce am. Și acum nu zic că sunt săracă, sunt bogată. Mama mea e plecată în Italia. Asta nu prea e de spus că am ceva în familie. Ia. Erau niște probleme. Frate. Nu cred. Scuze, niște copii se aud. Adică copiii care vă zic că vin. Să plecăm. O să spun. Nu, sau i-au auzit că sunt vecini cu mine. E nici chiar vecini. După o casă. Și ceva drum spre ei. Eu am pus doar puțin în față. Acum o să mai pun în față, la spate un pic așa. Nu prea se vede. Și de-aia. Dar oricum am multe sclipici, dar eu l-am ales pe alb. N-am vrut să le iau pe celelalte culori. Am vrut să iau roz, roșu și mi s-a părut cel mai frumos. Am vrut să-l iau pe Lauriu, dar nu l-am găsit. L-am luat, l-am pus în pat și nu mai știu pe unde l-am pus acum. Prin pat, pe undeva pe acolo, ori sub pat. Și ea că am ieșit, știu, este a luat, dar merge să ne jucăm cu el. Putem să facem forme cu el. De exemplu, și se lipește. Uite, ia acum. Încerc să fac o inimă din el. Și o să mai fac un videoclip cum se face un slime. Că am pus o colegă din clasa mea să-mi ia și mie i-am dat bani. O să-mi ia un ăla de gliceră boraxată și o să fac un slime. Uitați așa. Gata. Știu, mi-mi place foarte mult. Ăsta trebuie să-i dau la o colegă. Adică o colegă, o fată.
Nu, că nu e pentru nimeni. Dar cred că o să o dau la copiii ăia. Sunt 2, dar nu știu la care încă. Dar o să știu. O să-i aleg. Și o să-mi zică care vrea, dacă el îmi par. Ce tare! Ce tare faci! Acum o să vă mai arăt din peisajele de pe aici. Dar stați puțin ca să adun chestiile astea pe aici. Și o să ne revedem după. Gata, m-am întors. Acum, haideți să vedem ce peisaj frumos este pe afară. Eu mi-am luat ghiozdanul, că după aceea o să plec la școală. Că este 11 și un minut și va trebui să plec. Mamă, nu văd. Acum, stai că nu... Uitați dacă se vede. Salcea cea mare, adică nu e salce, plută. Acelea sunt flori de la copaci. Uitați dacă se vede. Nu prea se vede, cred. Și aici, uitați. Stați puțin. Cam atât. Că n-am unde să vă duc. La mine e cam mare curtea și mi-e lene să merg. Vă duc și la tămâiorile mele. Uitați. Miros atât de frumos. Uitați. Să iau 3, 4. Am la 4. Să fie egale 2 la 2. Așa. Uitați florile lui bunica mea. Nu mi-e plac, dar n-au înflorit încă. Sunt pe amândouă părțile, dacă ați văzut bine. Uitați cam așa. Eu aleg și apăs flori pe lângă ea. Uitați. Am avut un mesaj la Facebook. Să mă uit de copiii aceia zdrăvani. Se vede așa? M-am urcat pe poartă. Asta se vede. Uitați, Salcia. Și acela-i pămânul ăsta frumos. Doamne, mirosan telefonul. Gata. Și să nu uitați să vă abonați și să dați like-uri, cele mai importante pentru mine, dar cel mai important e să vă abonați. Nu știu, dar vreau să fac și eu măcar câțiva abonați. Numai vreo 50, na. Nu e mult. 50, dacă ajung la 50, dacă ajung la 50 de abonați, vă fac promovări la toți. Promovări. Și sunt, dacă vă uitați până la sfârșitul videoclipului, vă fac promovări la toți. Dacă vă abonați, scrieți vreau în comentariu, vreau să-mi faci promovare și deci scrieți în comentarii, vreau să-mi faci promovare. Eu îți fac promovare și tu te abonezi, dacă ați înțeles. Eu asta vreau. Eu vă fac promovare și o să mă abonez și la voi. Vă fac și promovare, mă și abonez. Deci eu vă fac promovare, îmi face și voi mie și ne abonăm și reciproc. Deci ați înțeles? Eu mă abonez la tine, tu la mine și eu îți fac ție promovare și tu îmi faci mie promovare.
Și tot așa. Sper că vă convine. Nu știu dacă vă convine, da sau nu. Dar eu aș vrea să vă convină. Deci, nu mai stau mult, că este și 5 minute. Mai stau câteva minute. Mă zic că zilele ăștia nu știu ce am. Ori rămân în urmă, ori plec prea devreme. Sau care credeam că nu mi-ajungă timpul. Mamă, ce cărți sunt prășteate. Îmi prășteai ca naiba. Scuze, dar mă prim că n-am ce să fac. Dar nu vreau să să închid. Nu vine nimeni. Hop. Părul meu, e bine? Bine? Ia să vedem dacă am un pic telefon aici. Ia să vedem. O să-mi stea? Ia să vedem. Da, stau. Ne pregătim de școală. Ce că nu-mi stă rău. O să pun și eu poză pe Facebook. Să pun așa. Ne pregătim de școală. Scuze, nu închise din greșeală. La revedere!